La cererea multor credincioși care frecventează mănăstirea noastră s-au bucurat de sărmăluțele în vița de vie cu pește la fiecare hram la care m-am gătit eu împreună cu echipa de bucătare a mănăstirii noastre și m-au rugat să am în vedere ca la momentul potrivit să dezvălui rețeta de sarmale pe care eu o pregătesc de fiecare dată. Ca atare, avem ceapă verde în grădinile noastre, avem vița de vie proaspătă, fragedă, nu trebuie să apelăm la cea care este sărată și care e tare și se pătrunde foarte greu la fiert. Eu pun întotdeauna la sarmale 4 tipuri de pește, da? În părți egale aproximativ, aici am novac, crap, merluciu și macrou. Pentru un plus de gust și în prezentarea altor rețete am spus foarte clar că atunci când vreau să salvez cărnița de pe coaste, de exemplu când am piese foarte mari de pește, le opăresc, îmi iau cărnița, oasele se duc la deșeuri, iar supa care rămâne o strecol și o folosesc pe post de supă bază. Având în vedere că vreau legumele să fie foarte, foarte bine mărunțite, eu folosesc robotul. De asemenea, puteți să folosiți răzătoarea sau să le tăiați la mânuță, în funcție de cum vă place și de timpul pe care îl aveți la dispoziție. Pun morcov, țelină și păstărnac. Ardei am ales de două feluri, un ardei gras și un ardei capia. Ceapă verde. Ceapa verde o să o pun doar jumătate ca să se mărunțească puțin mai tare, iar cealaltă jumătate o las așa. Vreau să mă întâlnesc cu ea în sărmăluță. Pentru sarmale trebuie să fie foarte, foarte mărunt. De aceea, în general, doamnele preferă să dea pe răzătoarea mică și să tai ceapa foarte mărunt, dar având în vedere că oricum o să stea la înăbușit o perioadă de, nu știu ce, 2-3 ore la foc foarte, foarte domol, e ok așa. Bun, legumele sunt pregătite. La sămălță de pește depinde de ce avem la îndemână. Putem să facem simplu sau putem să facem și cu afumătură, în special burtă de somon sau burtă de crapă afumată, tăiată mărunt ca să dea o savoare puternică sărmăluțelor. Acum este momentul să punem, dacă vrem parfum de afumătură mai discret, punem piese de pește afumat printre sărmăluțe și servim bucată de pește cu 2-3 sărmăluțe. Punem ulei. Uleiul ajută foarte mult atunci când facem sarmale pentru că le face foarte fragede, da? Chiar dacă e mai mult ulei, nu vă faceți griji pentru că oricum nu să-l consumăm. Se ridică la suprafață, se culege, dar ca să obținem un sos bun și să iasă o masă așa foarte fragedă, să tăpească sărmăluța în gură, are nevoie de ulei. Bun, eu am pus ceapa verde prima dată, cea pe care am lăsat-o puțin mai mare. Punem și diferența de legume pe care le-am făcut mai micuțe. Le amestecăm așa cum am mai spus de multe ori. Nu îmi place să le prăjesc foarte tare, luați 5 minute acolo, ai maxim 10 minute, cât să îmbrace pelicule de ulei și pe urmă venim cu apă și înăbușim, da? Dar eu vreau să-i dau o ușoară tentă de afumătură, de aceea în momentul ăsta o să pun boia dulce afumată acum, pentru că nu este apă și se perpelește și ea puțin și dă un gust aparte. Eu așa încep să fac sărmăluțele. În 10 minute o să vin cu supa bază de pește. Să zicem așa, dacă am de 2 degete legume în oală, vin cu 2 degete de supă bază de pește. Pun un capac și las la foc mic până când se evaporă integral apa. Abia la momentul acela o să continui rețeta. La sărmăluțe este foarte important ca legumele să se întrepătrundă la foc foarte, foarte, foarte moale, până devine ca un sos, ceva gen zacuscă. Vin cu supa bază de pește, dacă nu aveți supă bază de pește, e în regulă și apă. Dar dacă o să încercați așa, o să vedeți diferența. Lăsăm la foc domol, acoperit integral prima dată pentru a porni mai repede, pe urmă îl întredeschidem și lăsăm la foc foarte mic până când se evaporă apa. Sosul cu legumele de bază a ajuns la consistența pe care eu o doresc, dar mai este foarte puțină apă.
Acum este momentul să adaug orezul. Eu nu spăl orezul pentru că am nevoie de amidonul din orez. Eu îl pun întotdeauna așa, da? Asta e cantitatea pe care eu am considerat că este necesară pentru cele 50 de sarmale pe care vreau să le obțin. Din acest moment se poate și condimenta ca să se întrepătrundă gusturile. Eu pun cimbru la sarmalele cu pește, piper alb, piper negru. O să vin cu puțină sare. Sare nu foarte multă, pentru că atunci când o să adaug sosul tomat, în momentul în care sărmăluțele au ajuns undeva la 80% în procesul de fierbere, în sosul la tomat o să conțină puțină sare, da? Așa că indicat este să fie pe jumătate sărate, că o să-și mai ia sare și din altă parte. Mai adaug foarte puțină supă bază de pește, fiindcă dorința mea este ca într-un interval de 20 de minute orezul să devină ardente, da? La foc domol, să absoarbă apa ca să pot veni cu completarea de carne tocată de pește, puțină pastă de roșii și vedem dacă mai are nevoie la gust de ceva. Da? Deocamdată lăsăm așa până se umflă puțin orezul, dăm deoparte să se ajungă la temperatura camerei, pentru că dacă punem carnea crudă de pește în compoziția fierbinte, se opărește imediat și schimbă radical gustul. Baza a fost formată, o să vin cu carnea de pește crudă prima dată. Nu am să se răcească integral, este suficient de bine răcită compoziția în acest moment. Omogenizăm, încorporăm bine carnea. O să-mi pun și pulpă de roșie, da, cu puțin pătrunjel. Omogenizăm foarte bine, gustăm. Puteți să puneți mai multă verdeață dacă doriți, dar eu am decis sărmăluțele acestea să le fac la cuptor cu sos tomat atunci când sunt finalizate și la baza vasului în care le voi pregăti am pus burtă de somon să aibă o tentă de afumătură discret. Compoziția este perfectă, pot să încep să modelez. Și tot așa până le finalizăm pe toate cele 50. Să lucrați cu delicatețe pentru că, nefiind trecute prin săramură, sunt extrem de fragile. Cu mare atenție. Eu o să fac în mai multe vase pentru că vreau să fie neapărat doar pe un singur rând. Am ales să facă cu vița de vie neopărită. Se poate opări, se poate acri dacă vrem până la urmă. Pun la suprafață în continuare supă bază de pește. Completăm cu apă dacă nu mai avem supă bază. O să pun niște roșii la suprafață. Nu doar roșiile astea vor lăsa sosul. În momentul în care vor fi fierte, să zicem, undeva la 80%, vor scădea, se vor așeza foarte frumos. În momentul în care începe să se umfle orezul, ele se vor așeza, se vor strânge, vor începe să scadă ușor. Eu oricum o să le pun cu un capac la cuptor, iar când sunt undeva la 80% finalizate, deci nu mai este riscul ca adăugând borș împreună cu bulion să-mi rămână o rezultare, o să fac și aceasta și o să las să se gratineze ușor, să prindă o crustă frumoasă la suprafață. Deocamdată merge la cuptor așa, acoperit, va fi necesar undeva la 2-3 ore, da, până când o să fie treaba bună, pentru că cuptorul fierbe mult mai greu. Nu putem să dăm cuptorul, la o temperatură foarte ridicată, pentru că e riscul să nu se îngătească. La sfârșit venim cu părți egale de suc de roșii făcut în casă și cu borș împreună. Eu, din ce am gustat compoziția, la ce am eu de față, nu mai trebuie sare. Cu siguranță și dumneavoastră le pregătiți pe undeva asemănător. Vă mulțumim și Doamne ajută!
mulțumim ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, că ne-ai săturat pe noi de bunătățile tale cele pământești